Domnului să ne rugăm, Doamne, miluiește, binecuvintează, presfințite stăpâne tămâia. Domnului să ne rugăm, să se bucure sufletul tău de Domnul, că te-a îmbrăcat în mântuiești cu haina veselii, te-a împodobit cu amărie, te-a pustit cu lună, cu amereasă te-a împodobit cu bogată, totdeauna, acum și pururea, și în vecii vecilor. Amin. Să carul să te terfileiste ca mirul picat și poate barnelor și poate marele și mintelor lui, totdeauna acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Cuvântat este Dumnezeu Cel ce te încinge cu putere și a făcut fără prihană calea ta, cel ce făcui și picioare tale ca cerului. Și peste cele înalte te pune totdeauna acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Dreaptă-mă, Doamne, să preslăvită mântărie mână, dreaptă spărămate răjmaște, slavii sale, a zdrăvite cei potrivni și totdeauna acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Domnul te-a făcut și te zădite, te-a știut să poruncile sale, totdeauna acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Puternice cu potopă-tă și frumusește-tă și vorbează și ne sporește și se vălește. Pentru adevăr, mântește și dreptate și minunate în folosi dreaptă, totdeauna acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Arhiereite, Doamne, se vor îmbrăca cu dreptate și cu vioșii tăi, cu bucurie se vor bucura. Totdeauna acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Vecilor, amin. Domnului să ne rugăm. Să dească pentru tine Dumnezeu și tu dreptul cel din umbră al tău. Totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor, amin.
Domnului să ne rugăm. Să Domnul pe capul tău cu lune pietre sfânte, viața celor duși sfântandrul zilei de zile în viacul viacului, totdeauna acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Așa să lumineze lumina ta înaintea oamenilor, ca văzând de faptele tale cele bune să preslăvească pe Dumnezeu Tatăl nostru cel din ceruri, totdeauna acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Hristă Pământ și arhiereul nostru, Doamne, păzește, Doamne, păzește, într-o mulți ani, într-o mulți ani, într-o mulți ani să Dumnezeu ne împărățește în cuvântul limpede, n-am luat plătă. Dumnezeu ne împărățește. Împărat și răsâmpietorul din Tatălor, în care toate toate Dumnezeule și Doamne al puterilor și a toată făptură, ziditorule, care pentru mântuirea militare cele neasemănate